Postul pe unde ai ieșit. Citim. În timp ce mă gândeam la nimic, mi-a venit o idee. Se făcea că era genul, oamenii erau Iar retardatul. Da. Mi-au rămas și 19 lei pe card. Oh. Te-au intrat aia pe care ți-am Da. Hai, mă. Au intrat, cred că undeva după amiază, nu știu, că de dimineață când am verificat. Da. Și multe favoruri din astea. Și... Uite-l. Da. Îi placă de un om ca ăsta. Morții mătii să-ți fut. Eu o să merge cu anunțul de vânz. Avea acolo blocat și întorcea că pula mea. N-am văzut cine era la volan, dar... O femeie. Ia uite-l pe ăsta cu Suzuki. Ia uite-l și pe ăsta cu Toyota. Voiam să zic e Skoda, nu mă miră, dar nu-i Skoda. Frații noștri, japonezii. Frații handicapati. Da. Să intre ăsta cu Passatul în ei. Ia uite-l, bă, s-a dus pe roșu ăla. A primit flash-uri, bă. V-a întrebat pentru că omul e boem la modul frate, eu
gândește la nebunie oamenii care dau furtună în fața magazinului la ei. Asta e o poveste despre o zi din viața lui, frate. E chiar mai tragic decât crezi. Omul e nebun, omul nostru mănâncă lăcuste în loc de cereali. Se plimbă cu căruțul de la Carrefour prin Lip. A terminat facultatea de cioc. Are tricicletă cu 2 roți. Are Rudenvalen. Felicitarea și înăuntru. Ce să vezi? Îi scrisese o poezie care zice cam așa, cam așa, cam așa. Să moară fata mea de n-am căzut la fată dumneata, că vor spus stai așa, stai așa. Te-am cunoscut eu mai de mult, dar parcă aș mai vrea. Da, parcă aș mai vrea. Miroase a mit, mă făcea. Uite-l pe Fulanciu de la scara 2 să n-am parte. Era perioada aia de... perioada... Și zâmbește la poza de la Comunia lucrând de la voltaj cu un boschetar cu freza lui Elvis. Că așa fac bărbații compensați, farmaciți. Știu că nu vrei să mă faci că chiar meserie. Nu știu mă stai și nu înțeleg cât mă miră. Marină de zele. S-au terminat și să devin înainte să sară peste balustrade, să sară Coran, dar nu ăla pentru copii cu poze, ci ăla pentru copii cu semi-automate. Bam! Trece strâmtoarea, poți să spui cravata invers ca un rapper respectabil între vecinii de curte. Xanax din mitologia greablă spune un tentacul pe frunte și te miruiești în gură. Vin românii și-au bile doar dus și uită pe perete o carpetă care i-ar fi întors monedă. Așchi, totul e fals, ar zice Sigmund Acu și noi l-am ignorat discret sau l-am trimite dracului și pus. Tragem pe nas niște concluzii, dați greșite ca 2 siameze sau cum îmi amintesc. L-am văzut cum se ducea. Nici nu s-a uitat, l-a durut în pulă. Am crezut că iese în bulevard după prioritate.